Ia că mă ducea. Te-ai mușcat de ceva? Nu. Hai sus. Hai, Bruno. Așa. Hai sus. Hai, Bruno. Bruno. Băiatul! Hai, băiatul! Uite-te! Cum a venit? Dă-i cu camera! Bruno! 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 Nu știu, dă-mi Ia, Bruno! Uite, na, Bruno, uite, băiatul, Bruno, uite aici, Bruno. Bruno. Se vede burticulă, drăguț. Hai, dă pup. Vei joacă. Ce rău e, mă. Du-te pe covor să nu răcești. Nu-l mai învăța așa. Nu? Lasă-l să nu mai... Bruno! Nu. Dă-i drumul. Nu. Dă-i drumul. Bruno. Nu-i voie. Nu. Gata. O vezi? Fii cu minte, Bruno. Uite-te la el cum se urcă la tine în brațe, scumpul de el. Ce scump e. Uite cum se urcă. O, știu ce vrea. Ce te muște? Bruno. Bruno. Uite cum se suie. Dragul de el.
Bravo, Bruno, bravo, am înțeles, mă. Bruno, Bruno. Nu-i voie. Nu-i voie. Nu-i voie. Lăsați-le. Nu-i voie. Nu-i voie. Bruno! Nu-i voie. Ana Maria, nu-i voie, nu-i voie. Nu e voie. Pun și iei aia din gură. Nu e voie. Bruno. Nu, fără să urli. Nu e voie. Bruno. El asta, nu mai pune mâine jos, să nu ce face. Bruno! De ce vii la mine, mă, să ne jucăm, iubitul? Mai filmez și eu? Iubitul. Nu, nu. Bruno. Bruno! Bruno!